Astăzi mi-am luat din jumbă, am luat baloane cu apă ca să o stropesc pe Erica. Și pistoale, dar stai, doi, ca să o aud tot Erica. Și aici avem flamingo, ca să punem aici pahare. Și mi-am luat și o bombă de baie, pentru care, nu pentru piscină. Și asta este tot pentru pahare și bețe de urechi și clame și o porție de ochelari. Cam atât mi-am luat din jumbo. La revedere!